Salutare, mă, fraților! Bine v-am regăsit la un nou vlog după acest canal. Fac un videoclip la porumbei. V-am promis că fac un videoclip la porumbei. V-am promis că o să reîncep seria de porumbei. Da, mai mi-am la porumbei, după cum vedeți. Aici cu puiandrul meu, care el iese mereu pe afară. N-am ce să-i fac. Cred că o să-l pun aici în cuibul ăsta. Chiar cred că îl bag în cuibul ăla. Și chiar îl bag acum. Pentru că din cuibul ăsta mereu iese. Și aici barem, gen aici e maică sa, asta e cuibul lui. Și aici e maică sa, aici vine maică sa, îl hrănește, asta vreo 2 săptămâni, asta pe aici pe jos. Îl las aici, mai bine, la cuibul lui puțin și după aia, dacă tot iese din cuibul, pun acolo sau o las să se pună pe unde vrea el. Cel mai bine. V-am mai promis că mai mi-au porumbei, chiar mai mi-am luat. Uitați, ăștia doi sunt pereche. E cușca plină de puieți și mi-am luat pui ca să-i obișnuiesc la mine, să fac concursuri, antrenamente cu ei, să-mi învăț la mine, de aceea mi-am și luat pui. Și chiar o să se întâmple lucrul ăsta, aștept să se facă și ei mari, să treacă o lună, 2, 3 până le dau și lor drumul. Maturi mai am puțini față de pui, am vreo 37 de pui și vreo 10-15 maturi. Bun. Până când o să fac prima eliberare, până când o să le fac peste cam vreo o lună, 2, 3, habar n-am, când o să le fac prima lor eliberare afară, toți ăștia de aici de jos sunt absolut toți pui. Deci ăștia sunt toți pui, toți, în afară de... Deci aici sunt toți pui, jos aici sunt toți pui, nu e doar ăsta grimarul. Doar ăsta maro este băiat, matur. Dar restul, ăștia 2 sunt pui, ăștia toți de jos sunt pui, ăsta e pui, aia e pui, ăla e pui, restul toți sunt maturi, toți ei sunt pui în afară de el. El este matur. O să fac și videoclipuri când o să fac eliberare afară, o să fac foarte multe videoclipuri. V-am zis că m-am reapucat pe bune. Bine, acum să înțelegeți un lucru, ei nu sunt pui mici. Cam începe să se dea la pereche cam peste vreo o săptămână, 2. Ăștia sunt ceva mai mari, ăștia deja sunt un fel de pui mai mari, pui mai mari. Deja sunt pereche, masculul guruie, femeia stă. Da, uitați. Deci deja e altceva. Da, și mai și intră pe aici, de asta vă. De-abia aștept să le dau drumul afară la porumbei, deci de-abia aștept să le dau drumul. A coborât ăștia maturii la ei jos, la mâncare. De-abia aștept să le dau drumul afară, să-mi înmulțesc cu mai mulți porumbei, să fac foarte mulți porumbei. De-abia aștept să-i văd când zboară pe afară, de-abia aștept. N-am cuvinte să vă explic cât de bucuros sunt, de-abia ce i-am adus ieri. Nu știu să vă zic cât de bucuros sunt, nu pot să mă exprim în cuvinte cât de bucuros sunt. Mai am de luat vreo 10, 15, 5, 6, nu știu câți porumbei mai am de luat. Mai am foarte mulți porumbei de luat.
Nu sunt toți, mai cumpăr, mai am de luat, sunt deja plătiți porumbeii, doar că n-am avut cuștile de transport necesare cu mine. Am nevoie de vreo 4 cuști ca să îmbarc, că trebuia gen să-mi iau pe toți, dar am zis, bă, nu pot, că n-am cuști, am doar 2 cuști, una de 50 de porumbei și alta în care încape vreo 20-30. Mie le-am adus, degeaba n-am putut, e extraordinar, mai am de luat. Mai am și boxa în partea aia la porumbei care sunt la voiajări, la ornament, care mai am doar un singur ornament. Mi-am luat niște jucători satineți, ceva, care cred că o să-i dau cât de curând. Perfect. Deci, da, deci ce pot să zic decât încă pot să spun doar un singur lucru, e că lucrul acela e că de-abia aștept să-i văd. Iarna asta, vara viitoare, nu știu când să le dau drumul, credeți-mă. Cred că le dau drumul tocmai vara viitoare, pardon, iarna. Cred că le dau drumul vara viitoare. Cred că, da, vara viitoare le dau drumul sau iarna, habar n-am când să zic eu așa să le dau drumul. Parcă le-aș da drumul și iarna, dar gen... Nu pe ploaie când plouă, nu pe ninsoare, nu pe nimic. Le-aș da drumul, să zic eu așa, dimineața și seara sau doar dimineață. Nu știu când le pot da drumul, dimineață, seara de seară, dimineață de dimineață, sau să le dau drumul dimineața la prima oră, la 6-7 dimineața, sau să le dau drumul seara la 3-4. Dar ce seara la 3-4? Că la 3-4 deja e noaptea afară. O să le dau drumul și iarna, vă dați seama, dar nu mereu. O dată pe săptămână, să zic, sau o dată pe lună, o dată pe săptămână, în fiecare săptămână, să le dau drumul doar câteodată. Trebuie să fac pereche de albi, trebuie să-mi fac albii ăștia doi albi sau ăia 2 albi, nu știu să văd cum fac perechile. Fac negri cu negri, am ăia 2 sunt pereche de negri, îl mai am pe negru ăla de acolo împerecheat cu negruța asta, mai l-am pe la negru cu ăla negru, mai am pe ăștia 2, mai am femela aia de acolo. Mai am femela asta cu femela cu masculul ăsta, pardon. Mai am mulți, mai am femela, mai am masculul ăsta. Deci mai am masculul ăsta cu femela asta. Și de femela asta e cu masculul ăla. Sunt aceeași culori. Seamănă ea cu ea. Seamănă foarte mult. Pe ăștia 2 i-am făcut pereche eu. Da, o să mai fac, uitați, pe ăla din spate de acolo de tot. O să-l mai fac pe ăla cu... Nu știu, să-l fac pe ăla cu albul ăla, să-i fac pe aia 2. Sau să-l fac pe griul ăla cu ăsta. Sau, credeți-mă, chiar nu știu. Știu sigur că am 2 perechi de albi.
E perechea asta. Femeia aia. Cum ăla? Da. Bun, deci, cu voi a fost Andrei. Ne auzim data viitoare cu încă un videoclip. Vă pup! Ciao!